locuțiunea substantivală, deja o știți, locuțiunea substantivală, pentru că am mai discutat despre ea la vocabular. Locuțiunea substantivală este un grup de cuvinte, unitar, grup unitar de cuvinte, care se comportă în propoziție ca un substantiv și este sinonim cu un substantiv. Cele mai multe locuțiuni substantivale vin de la verbe, adică aș aduce aminte e locuțiune verbală, aducere aminte locuțiune substantivală. Ai părea rău verbală, părere de rău substantivală, da? Ținere de minte, trecere cu vederea, punct de vedere și așa mai departe. Care sunt aici locuțiuni substantivale? De exemplu, băgare de seamă este? Da. Părere de rău? Da. Despre casă? Nu. Ținere de minte? Da. Punct de vedere? Obiect? Ba da, da, părere. Știi? Punctul meu de vedere, adică părerea mea, este că. Trecere cu vederea? Da. Deci era B-ul. De geniu este o locuțiune, dar adjectivală, că e sinonim cu genial. Da? Ok.